Salutări tuturor și bine ați revenit la canalul meu de YouTube, Casa din Valea Stejarului. În episodul anterior am vorbit despre canalizare. Ei, astăzi o să vedeți continuarea. De asemenea, în episodul anterior a fost o întrebare la sfârșit: câți metri de canalizare credeți că a fost? Ei bine, în total au fost 28 de metri, de la poartă până la casă. Așa că felicitări lui Arobelisav, ai fost pe aproape, ai spus 30 de metri, tu ai câștigat. Bun. Ca și premiu, acum te aștepți probabil la un borcan de gogonele sau ceva similar, nu ca și premiu, că acum, dacă în episodul 2 a fost un borcan de gogonele, în episodul 3 a fost tot un borcan de gogonele, da, nu. Dar de fapt este... Ai ghicit, tot un borcan de gogonele, doar că mai mic ca ăla din episodul 3, care a fost mai mic ca ăla din episodul 2. Așa că felicitări! Să mă contactez pe platforma de socializare Carte Față ca să-ți dau borcan. Foarte important, vreau să-mi spuneți ce părere aveți despre acest video în care am schimbat modul în care este produs. O să vedeți cu desenul și cu explicatul, plus că este pe lat, nu pe drept, deși videourile sunt filmate pe drept. Toate videourile care le-am filmat au fost filmate în picioare. Nu am filmat cu gândul că o să postez pe YouTube. Am filmat cu gândul că o să documentez pentru mine și familia mea. Da. Așa că vă rog, lăsați un coment ca să-mi spuneți dacă fac bine, nu fac bine, dacă vă place, nu vă place, ca să mă adaptez în funcție de dumneavoastră. Vă mulțumesc. Vreau să vă mulțumesc că îmi sunteți alături și vreau să vă rog să vă abonați dacă încă nu ați făcut-o. Hai să-i dăm drum! Aceasta este intrarea canalizării în casă, pe din afară, iar aici este pe dinăuntru. În baie era deja pusă gresie și faianță, așa că a trebuit să o scoatem. Oricum vreau să o schimbăm. Când ne-am apucat de spart gresia, surpriză! Sub gresie, ce credeți că era? Încă un strat de gresie, bineînțeles. A fost distractiv. Scoaterea căzii. Pentru dânsa am crezut că o să fie nevoie de o armată de oameni. Eu nu am reușit decât să o ridic doar pe jumătate, iar Mihaela nu a putut nici măcar să o clintească. A crezut că e zidită. Nu este chiar simplu ca doar noi doi să mutăm un obiect din fontă, din punctul A în punctul B, ținând cont că vorbim despre o cadă voluminoasă care are între 100 și 140 de kilograme. Uai mamă! Așa că a trebuit să venim cu o idee ingenioasă. Cine zice că nu-ți trebuie fizică în viața de zi cu zi? Ei, uite că mie mi-a trebuit. Am luat o scară în formă de A și am folosit-o ca punct de sprijin pentru o pârghie tip balansoar. Apoi, cu ajutorul unei bări solide de fier, am ridicat cada de la sol. Mihaela a apăsat la un capăt, iar eu împingeam să o dăm jos de pe suporții de cărămidă. Bun, acum cada este jos, dar tot nu este afară din casă și tot grea cât o zi de post a rămas. Mâncau ar rugina și cadă. Pentru operațiunea asta ne-am folosit de o chingă. Am legat-o de un stâlp de fier, ce este atașat de casă fiind parte din suportul viței de vie. Deci era destul de solid, plus că era și băgat în beton. Eu trăgeam cu chinga, iar Mihaela o dirija. Ne-am chinuit un pic. A fost dificil de legat, fiind așa voluminoasă. O legam când de o parte, când de cealaltă. Câteva accidentări și înjurături mai târziu, am reușit să o scoatem afară. Nici nu vreau să o mai văd, îmi venea să-i dau foc. Afară a trebuit ridicată pe jumătate. Mihaela a zis, stai să te ajut. Și ce să credeți? Bineînțeles că am ridicat-o singur. Păi, dar nu sunt eu bărbat? Era să sunăm la salvare. Pe urmă, am pus-o pe un troliu și am împins-o în spatele casei, undeva unde nu ne incomoda. La cât de tare o uram, tot a trebuit să o folosim, chiar și acolo în curte, pentru că nu aveam încă duș.
în timp ce mă spălam și auzeam cum spune he, tot la mine ai ajuns. Bun, toaleta. Ce sunet frumos! În zilele noastre nu apreciem un lucru atât de banal precum o toaletă, până când nu o ai. Am conectat-o provizoriu ca să o putem folosi. Pe urmă, ne-am apucat de scurgere. Am desenat baia și cele două camere ce aparțin de bucătărie. Bucătăria 1 și bucătăria 2. Ne amintim din episodul 1. Sus avem intrarea apei în casă și intrarea canalizării. Haideți să vedem obiectele sanitare care trebuie conectate la apă și la scurgere. Toaleta, chiuveta din baie, dușul, rigola de la duș, sifonul din mijlocul băii, chiuveta din bucătărie, lângă ea mașina de spălat și, bineînțeles, boilerul electric. De la canalizarea principală m-am conectat cu o țeavă de scurgere de 50 de mm în diametru până la sifon și la chiuveta din bucătărie. Pe urmă am folosit țeavă de 25 de mm la chiuveta din baie și rigola de duș. Nu am documentat procesul, dar am construit un zid îngust de BCA ca și despărțitură pentru duș. Pe urmă am adăugat o bifurcație la chiuveta din bucătărie pentru mașina de spălat. Nu este perfectă, dar deja au trecut 8 luni și nu am avut nicio problemă cu scurgerea. Bun, acum conectăm apa rece și apa caldă. Pentru asta am folosit țeavă de PPR de 25 de mm în diametru. Pozele pe care le vedeți sunt țevile vechi de apă. Întâi, am conectat apa rece la duș, chiuveta din baie, toaletă, chiuveta din bucătărie, mașina de spălat și, bineînțeles, la boiler. Pe urmă, apa caldă de la boiler a plecat la chiuveta din bucătărie, chiuveta din baie și la duș. Și gata traseul de apă. Aici avem dușul după ce am tencuit peretele, astupat țevile, pe urmă am pus rigola de duș și am turnat un ciment puțin uscat pe care l-am nivelat în unghi pentru a crea panta de care aveam nevoie pentru duș. Pe urmă am așezat gresia. Aici este dușul 8 luni mai târziu, folosit zilnic, fără niciun pic de mucegai la rosturi sau pe pereți. Pe aceștia, Mihaela a aplicat 2 straturi de vopsea siliconată pentru exterior. Mai urmează să-l decorăm.